Anual în municipiu Reșița se construiesc sau se reabilitează aproximativ 200 de locuri de parcare de domiciliu, afirmă șeful serviciului parcări din primăria Reșița, Daniel Țăpuc. În această perioadă se lucrează pentru parcări noi în zona protopopiatului ortodox. Casa de Cultură însă deja s-au finalizat lucrările la locurile de parcare din cartierul Muroasa, străzile Codrului și Capitan Ion Poptelecan. Cetățenii care doresc să achiziționeze loc de parcare de domiciliu pot depune în luna septembrie cererile pentru locurile de parcare disponibile. În acest moment sunt declarate vacante locuri de parcare, iar Direcția pentru Administrarea Domeniului Public și Privat Serviciul Parcări va organiza licitație publică. Este vorba de locuri de parcare situate în zonele Microraion 1, 2, 3, 4 din Govândari, Calea Caransebeșului, Calea Timișoarei, Lunga Pomostului, Poliție spre Centru, Poliție spre Peco, Moroasa 1 și 2, Valea Domanului, Piața 1 Decembrie 1918, Piața Traian Vuia, Piața Reșița Sud, Strada Libertății, Strada Romanilor, Strada Independenței. De asemenea, vor fi scoase la licitație și parcările nou amenajate din Moroasa, străzile Codrului și Capitan Ion Poptelecan. Cererile tip completate vor putea fi depuse la serviciul parcări, compartimentul parcări de reședință cu sediul pe strada Maior numărul 2, bloc 800, etaj 3, camera 3310, dar și online. Locurile de parcare disponibile sunt toate care sunt momentan declarate vacante în municipiul Reșița. Singurele parcări noi care se scot acum pentru licitație sunt cele de pe strada Codrului și de pe Poptelecan, care sunt și recent amenajate. Graficul de depunere a cererilor este după cum urmează: 2-a 9-a, 13-a 9-a pentru persoanele cu dizabilități, începând cu 16-a 9-a, 30-a 9-a pentru celelalte persoane, ceilalți solicitanți. Cererile se depun la noi, la blocul 800 pe Petru Maior, numărul 2, etajul 3, camera 3310. Fiecare solicitant trebuie să aibă la el buletinul, cartea de identitate, talonul autoturismului, un autoturism în proprietate cu ITP-ul valabil, iar suplimentar persoanele cu dizabilități trebuie să aibă certificatul de încadrare în grad de handicap sau facă dovada handicapului. Acum, persoanele cu handicap trebuie să vină personal, pentru că toate documentele se depun în original, iar restul persoanelor au posibilitatea de a depune direct pe site-ul primăriei sau accesând site-ul primăriei la secțiunea parcări de domiciliu depunere cereri, sau dacă nu, accesând direct parcărdedomiciliu.primariareșita.ro. Tot acolo este și harta disponibilă, ce este cu roșu este parcare ocupată, ce este cu verde este parcare disponibilă și se vor putea depune solicitări începând cu luna septembrie. Prima zi lucrătoare fiind data de 2. Când vor avea loc licitațiile? Cel mai probabil după ce se încheie perioada de depunere a cererilor, trebuie să facem un inventar al lor, trebuie să verificăm solicitanții să nu aibă datorii și atunci cred că după 30 de zile, cel mai probabil în luna 10, după jumătatea lunii. Oamenii pot intra apoi în posesia parcărilor de domiciliu, nu? Da. Acolo unde se face licitație trebuie să-i anunțăm personal și să le spunem data, ora și locul unde se va ține și se va organiza licitația publică. Dacă nu sunt mai mult de 2 solicitări pe un loc și este fiecare locul cât o solicitare, acolo se face atribuire directă. Se mai construiesc parcări noi de domiciliu? Cu siguranță se mai construiesc, așa cum și acum s-au construit pe Codrului și Poptelecan. Avem un grafic pe care îl respectăm și îl ținem cu strictețe. Acum am văzut că s-a reabilitat în partea de Casa de Cultură. În fiecare an am făcut minim 200 de locuri de parcare pentru domiciliu noi.